Vrei să ai un ficat puternic și sănătos? Ficatul este ca o menajeră pentru corpul uman, făcând curățenie printre toxinele pe care noi le introducem în mod sistematic. În lupta lui cu factorii de stres, alimentația nesănătoasă și excesul de grăsime, ficatul are nevoie de aliați. Află cum poți ajuta ficatul în procesul de detoxifiere cu următoarele 5 alimente naturale. Apă caldă cu lămâie. Este o metodă foarte bună de detoxifiere care poate fi aplicată în fiecare dimineață. Dar aici nu vorbim despre limonadă, deci apa cu lămâie nu trebuie îndulcită. În apa curată se stoarce o porție sănătoasă de zeamă proaspătă de lămâie. Unii experți sunt de părere că ficatul răspunde la apa cu lămâie mai bine decât la orice alt aliment, producând mai multe enzime benefice. Usturoi. Adaugă usturoi la gătit sau taie mărunt un cățel de usturoi și adaugă-l în următoarea salată pe care o savurezi. Usturoiul conține compuși cu sulf care activează enzimele, precum alicina și seleniu, care au rol protector pentru corp. Avocado. Dacă aveai nevoie de un motiv în plus pentru a consuma avocado, un studiu japonez a descoperit că fructele de avocado conțin compuși care protejează ficatul de deteriorare. Prin comparație cu alte 21 de fructe, fructele de avocado s-au dovedit a fi cele mai promițătoare în protecția ficatului de galactosamină, o toxină puternică care poate afecta ficatul la fel de mult ca și hepatita virală. Coriandru. Această plantă versatilă poate fi adăugată în aproape orice tip de mâncare, salată sau smoothie. Coriandrul înlătură metalele grele din corp, o provocare frecventă pentru ficat în ziua de azi. Turmeric. Un alt condiment puternic cu o listă lungă de beneficii. Turmericul încurajează și regenerarea celulelor, pe lângă protejarea ficatului. În plus, acesta mărește producția naturală de bilă și curăță corpul de toxine. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai un like și să te abonezi la canalul nostru de YouTube. Postăm în fiecare săptămână videouri despre alimentație, remedii naturale și sănătate.